costruit dedicat acestei zile. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și-n vecii vecilor. Amin. Aleluia, aleluia, aleluia. Cela ce prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate lechii vernicești, și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Unule, ziditorule, Tu odihne, Doamne, și sufletelor adormiților, robilor Tăi, că spre Tine nădejdea și-au pus, spre Făcătorul și Ziditorul și Dumnezeul nostru. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugămâne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doamne, miluie, miluiește! Ne rugăm din robii noastre, tuturor fericiților, în toată viața, ăsta și luptător, oameni din toate timpurile, din toate locurile, care s-au jertit pe timpurile de luptă, în lagări și în închisor, pentru apărarea patriei, a credinței ortodoxe, strămoșești pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român, și pentru ca să li se ierte lor, toată greșeala ce de voie și cea mai de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drept și să odinesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor. De la Hristos, împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru, să cerem Domnului să ne rugăm. Da, Doamne, Doamne, miluie, miluiește. Dumnezeul Duhului și-a tot trupul care călca moartea și pe diavol ai surpat și-a dăruit viață lumii Tale. Însuți, Doamne, și sufletele fericiților într-o adormire eroi. Ostași și tători români din toate timpuri, din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpul de luptă în lagă și închisări, pentru noi patriei și-a credinței strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român. Odihnește-ne în loc luminat. În locul verdeață, nu te odihnă de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală o să vezi și prin cuvânt, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să fie. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai cu singur greșitor de păcat, dreptatea Ta este dreptate în viață și cuvântul Tău este adevărul, că Tu ești învierea și viața și odihna, adormiți-vă, rogilor Tăi, eroi neamului nostru românesc, Hristoase, Dumnezeu nostru, e slavă înălță, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și viață, Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletele adormiților, rogilor Tăi, unde nu este durere nici întristare, nici suspin, și viață fără de sfârșit. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne, Dumnezeul nostru, Dumnezeul puterilor, Cel ce sfărâmă războaiele cu braț înalt, Cel ce prin negrăita întrupare și prin pătimirea de bunăvoie a unii a născut Fiului Tău, Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, ne-a arătat că totdeauna după jertfă urmează biruința și după cruce învierea. Auzi-ne pe noi care ne rugăm acum puterii și iubirii Tale de oameni, pentru ca prin puterea Ta să păzești neamul nostru, călăuzindu-l din biruință în biruință și din slavă în slavă, iar prin iubirea Ta de oameni să rânduiești în ceata aleșilor Tăi sufletele celor ce cu credință pentru patrie s-au luptat în chip strălucit și au căzut eroic. Sufletele acestora, ca un nor de martori, ne stau înainte și locurile unde odihnesc osemintele lor, păzesc hotarele pământului patriei, iar cinstitul lor sânge adapă vlăstarul libertății noastre. Pentru aceasta dezleagă și iartă-ne lor orice au greșit cu fapta, cu vorba și cu gândul, ca precum pe pământ au fost socotiți în ceata celor aleși, așa încerc să-i numere în oastea sfinților mucenici. Și precum s-au arătat cinstiți de către oameni, așa și înaintea Ta, Dumnezeule, să fie așezați cu sfinții, ca acești vitezi oștași purtători de biruință. Lupta cea bună au luptat și calea vieții bine au săvârșit-o. Pentru această dreptul de judecător, dăruiește-ne în schimb cu luna dreptății.
iar nouă celor care datorită lor trăim acum liberi. Dăruiește-ne, Dumnezeule, pururea să pomenim jertfa lor cea mare și privind înfăptuirile făurite prin lupta lor să le urmăm vitejia. Caută, Doamne, din cer, de pe tronul slavei împărății tale și pentru jertfa înaintașilor noștri binecuvintează și acum pe mine credinciosul popor român de pretutindeni, pe cornucătorii țării, armata țării noastre, dăruiește-le biruința asupra celor potrivnici, bună sporire, îmbelșugare și pace, că Tu ești Dumnezeul mântuirii noastre și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează. Cel ce-a înviat din morți, Hristos adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciune preacurate, mai închisare ale Sfinților Măriților și Prăudaților Apostoli, Oare Preacuvioșul Dumnezeu, Purtătorul Părinților noștri, Oare Sfântul Judecului Lazar, cel înviat a patra zi din morți, Păi tuturor Sfinților Săi, sufletele eroilor neamului nostru românesc, odihnește în corpul drepților. Amin. Slavă Abraham, să luminească pentru dreptul să le numere, să luminească pe noi ca un bun și de oameni viitor. Amin. De fericită adormire veșnică, odihnă-te, Doamne, sufletelor adormiților, revelate astăzi pămeniți, eroi neamului nostru românesc, cu tot neamulor cel adormit, și le folor, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică nor pomenire, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Doamnelor și domnilor, urmează depunerea coroanelor și jerbelor de flori, iar activitatea se va încheia cu intonarea imnului național. Depune coroană de flori, Parlamentul României, domnul senator Viorel Iliescu. Gheorghe Popa. Depune coroane de flori Consiliul Județean Bacău. Thank you.
depune coroane de flori primarul orașului Târgu Ocna. Urmează Consiliul Local Târgu Ocna. Depune coroane de flori Consiliul Local Târgu Ocna. Depune coroane de flori, Brigada 61, Vânător de Munte. Depune coroane de flori, Batalionul 22, Vânător de Munte Cireșoaia, Sfântul Gheorghe. Depune coroane de flori Inspectoratul Județean de Jandarmi Bacău și Gruparea Mobilă de Jandarmi Bacău. Depune coroane de flori Poliția orașului Târgu Ocna. Depune coroane de flori Asociația Cultul Eroilor. Depune coroane de flori Primăria orașului Slănic, Moldova.
urmează intonarea imnului de stat al României. Mulțumim foarte mult pentru participare, multă sănătate, iar vânătorilor de munte din toată țara, mulți ani cu fericire și bucurii. Mulțumesc!